she can't control all the things the girl should know. She can't control what will mama do. Oh, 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 she knew about me and you. Oh, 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 what will my daddy say? Oh, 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 if he saw me hurt this way. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Aplauze, vă rog frumos! O voce extraordinară. Francesca Hoșca. Dacă te rog, mai... A doua piesă se numește Dacă părinții ar fi copii. Dacă mămica și tăticul ar fi iarăși mici, i-aș trimite la culcare imediat de aici. I-aș spune să mănânce tot din farfurie, i-aș spune să facă tot ce nu îmi place mie. Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Dimineața i-aș trezi cu noaptea în cap, seara de vreme ei ar fi deja în pat. Nu le-aș da voie să facă nimic, să vadă și ei cât de greu e să fii mic. Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Așa cum ei mă pun pe mine să fac treabă, le-aș spune eu să facă ziulica întreagă. Nu le-aș da răgați, nici să meargă la joacă, să văd eu atunci dacă o să le mai placă. Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare cum ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Vă mulțumesc foarte mult, aplauze! Francesca, te invităm aici lângă copii. Facem o roată așa cât se poate de mare? Facem o roată, da? Aveți loc? Da, facem o roată. Să știți că facem o roată, copii. Urmează și o piesă foarte specială pe care Francesca o cânta cam de pe vremea când era. Unde este cel mai mic copil de aici? Uite, de când era de pe vremea lui. Câți ani are, aș vrea să aflu? Cel mic din rață. Un an și 3. Un an și 3 luni. Bine, Francesca pe la 2 ani deja cânta piesa asta. Doamnelor și domnilor, aplauze încă o dată pentru Francesca! A treia piesă se numește Mi-e frică de babau și vă invit să cântați cu mine. Cui mi-e frică de baobab? Facem așa cu vorbim. Nu te cinte, da? Dale, dale, como arăta
Let's stop the fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so happy Christmas! I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas. It's good one without any fear. And so this is Christmas, and what have we done? Another year over, and a new one just begun. Și domnilor, Francesca Holșa, voce numai pomenită, o seară plină cu surprize, Crăciun în Maramureș, aici la versiunea Holiday. A cincea piesă